Povestea Codrului de Mihai Minescu. Înregistrat pentru LibriVox.org de Cornel Nemes în Rino, Nevada. Împărat slăvit e Codrul, neamuri îi cresc sub poale, toate înflorind din mila Codrului, Măriei sale. Lună, soare și luceferi, el le poartă în a lui herb împrejurui are dame și curteni din neamul cerb. Crainici iepurii cei repezi purtători îi sunt de vești, Filomelei țin orchestrul și zvoare spun povești. Peste flori ce cresc în umbră, lângă ape pe potici, Vezi bejănii de albine, armi grele, de furnici. Hai și noi la craiul dragă și să fim din nou copii, ca norocul și iubirea să ne pară jucării. Mi-a părea cum că natura toată mintea ei și-a pus, decât ori și ce păpușă să te facă mai presus. Amândoi vom merge în lume, rătăciți și singurei, ne-om culca lângă izvorul ce răsare sub untei. Adormi vom, floarei peste noi Și prin somn auzivom vom bucium de la stânele de oi. Mai aproape, mai aproape, noi ne-om strânge piept la piept. O, auzi cum cheam acum craiul sfatul înțelept? Peste albele izvoare luna bate printre ramuri, Împrejurune ne s-adună ale curții mândre neamuri, cai mării albi ca spuma, bouri înalți cu stemen frunte, cerb cu coarne rămuroase, ciute sprintene de munte, și pe teiul nostru întreabă cine suntem. Stau la sfaturi, iar gazda noastră zice dându-și ramurile în laturi, o, priviții cum visează visul codrului de fagi. Amândoi, ca într-o poveste, ei își sunt așa de dragi. Sfârșitul poemului. Această înregistrare este în domeniul public.